conferința de presă, este prezent la Gimoza. Comentații ca să... Direct întrebări. Direct întrebări și în special despre meci. Unii dintre colegii tăi spuneau zilele trecute că v-a uitat până și Dumnezeu, să citea de Dumnezeu. Adică nu mai bagă nimeni în seama, să nu mai gândiți acolo. Tu cum vezi lucrurile? Dumnezeu, în primul rând, nu este adevărat. Adică așa consider eu. Dumnezeu te ajută totdeauna, dacă tu ești aproape de El. Se prea la faptul că sunteți într-o situație, nu mai poate gândi în seamă, v-ați prea de promisiuni, că n-ați primit o seara de zonă bune? Da, vă dați seama că este foarte greu și nouă, este foarte greu de situația care este, dar sperăm ca în timpul cât mai scurs să se rezolve. De pe ce poziție abordați meciul de mâine cu Botoșani? De sâmbătă. Tratăm ca oricare alt meci, cu seriozitate și sperăm să câștigăm ca să rămânem acolo în play-off. Vezi Botoșani o echipă periculoasă și din prisma faptului că vă luptați pentru același obiectiv? Da, este o echipă foarte bună a campionatului și eu zic că nu mai este o surpriză locul care îl ocupă în acest moment. Tu ai jucat și la ei, în un meci special? Da, am jucat, am petrecut o perioadă foarte frumoasă acolo. Nu este un meci special, este un meci care, ca și oricare altul. Ai uitat de gafa în meciul cu viitorul, imediat după aceea ai făcut un meci foarte bun. Da, da, trebuie să treci cât mai repede și e important să nu te uiți înapoi. Ai fost foarte afectat pe meciul cu viitorul. Ce te-a determinat să treci mai departe și să lași în urmă acea eroare? Nu mai ești acum un copil, pot să zic. Și m-am maturizat foarte mult și m-au încurajat toți, de la antrenori, jucători, familie. Și am trecut. Mm-hmm.